Descoperirile strălucitoare au un mod de a captiva publicul. Poate pentru că este prea ușor să visezi explicații interesante despre cum și de ce există lucrurile. După ce scafandrii greci au descoperit epava unei nave vechi din largul coastei insulei Antikythera în 1901, săpăturile au recuperat o mulțime de comori, inclusiv sticlărie, ceramică, mobilier, bijuterii și statui de marmură și bronz. De departe, cel mai uimitor artefact recuperat a fost însă un mormățel fragmentat, format din unelte și plăci din bronz, toate încărcate cu sentimente de secole. Dar evident, nu despre astea vom vorbi noi astăzi, pentru că despre aceste descoperiri pe care le-au făcut grecii am vorbit în episoadele trecute. Lumea a rămas încă fără explicații după ce au descoperit unele din cele mai interesante și misterioase artefacte peste tot pe pământ. Dacă ne gândim la descoperirea unei statui care reprezenta un cosmonaut antic, celebrul mecanism din Grecia, misterul din jurul Sfântului Graal sau Giulgiul din Torino, ne putem gândi că anticii aveau cunoștințe importante despre cosmos, matematică, religie, dar pentru noi, cei de azi, sunt inexplicabile. Salutare și bine ai venit la un nou clip. Astăzi vă voi prezenta o nouă serie de descoperiri misterioase făcute de arheologi care sunt imposibil de explicat. De la calculatorul antic care prezice viitorul la alte descoperiri uimitoare, haideți să vizionăm episodul și nu uitați să te abonezi pentru a fi la curent cu ceea ce urmează să postăm. Și începem cu mormântul lui Cleopatra. S-a scris despre celebra Cleopatra și dragostea ei pentru Cezar, dar atunci când oamenii de știință au încercat să-i găsească mormântul, au rămas dezamăgiți. Cleopatra a VII-a a fost ultima dintr-o serie de conducători numiți Ptolemeii care au guvernat Egiptul între 305 și 30 înainte de Hristos. Se cunosc multe despre inteligența, frumusețea și relațiile romantice. Ar fi avut copii atât cu Iulius Cezar cât și cu Marc Antonii, dar un fapt despre Cleopatra este încă învăluit în mister. Locul ei de înmormântare. Cleopatra și Antonii s-au sinucis după ce fostul său aliat Octavian i-a învins la bătălia de la Actium în anul 31 înaintea erei noastre. Cei doi au fost înmormântați împreună pe un sit pe care scriitorul Plutarh l-a descris ca un monument înalt și frumos situat lângă un templu al zeiței egiptene Isis. Dar unde se află acest mormânt rămâne un mister. Dacă cineva găsește vreodată mormântul îndrăgostiților, există șanse ca acesta să fie gol, întrucât jaful nu a fost neobișnuit în cele mai vechi timpuri, potrivit arheologilor. Și continuăm cu ceva chiar imposibil de explicat. Este vorba despre Las Bolas. Una din minunile lumii antice sunt și sferele uriașe din piatră, unele care datează încă din anul 600 înaintea erei noastre din sudul Costa Rica. Cunoscute local sub numele de Las Bolas, adică bile, aceste monumente au fost operele unei civilizații precolumbiene, iar majoritatea sunt realizate din gabbro, o rocă care se formează din magma topită. Oamenii care au sculptat pietrele în formele lor perfect sferice probabil au făcut acest lucru folosind alte pietre mici, potrivit arheologilor care studiază rocile antice. Mulți non-experți au speculat că așa numitele sfere Dicui au fost folosite în scopuri astronomice, în timp ce alții cred că ar fi putut indica calea către locuri semnificative. Adevărul este că nimeni nu știe sigur. Oamenii Chibchan, care au populat cândva Costa Rica și alte părți din America Centrală, au dispărut ca urmare a cuceririi spaniole, iar scopul sferelor a dispărut odată cu ei, a creat John Hoops, antropolog la Universitatea din Kansas, pentru Daily în ianuarie 2016. Dar ce părere aveți de calculatorul antic care ar prezice viitorul? O altă minune încă neexplicată de oameni de știință este și mecanismul la Antikythera, care datează conform oamenilor de știință din primul secol înainte de Hristos.
Așa numitul mecanism Antikythera este unul dintre cele mai interesante descoperiri arheologice făcute vreodată. Acesta a fost numit primul computer mecanic din lume care prezintă abilitatea inginerească a grecilor antici, precum și cunoștințele impresionante ale acestora în domeniul astronomiei. Deși funcționarea fizică a angrenajelor și altor părți ale mecanismului cu mai multe straturi sunt bineînțelese, oamenii de știință au fost mult timp de îndumeriți de mii de personaje gravate pe copertele interioare și secțiunile din față și din spate. Ei bănuiau că textul ar putea conține un fel de instrucțiuni de operare sau manual de utilizare pentru dispozitiv, dar cu unele dintre literele care au doar 1,2 mm, textul era imposibil de descifrat. Și mergem la Atlantida, pentru că acest continent pierdut iscă și azi pasiuni. Orașul pierdut al Atlantidei a fost descoperit în Bahamas, insule grecești, Cuba și chiar Japonia, dacă ar fi trebuit să se creadă fiecare afirmație. Descrisă pentru prima dată de istoricul grec Platon în anul 360 înainte de Hristos, insula mitologică a fost probabil o mare putere navală înainte de a se scufunda în mare în urmă cu 10.000 de ani în urma unui eveniment catastrofal. Arheologii despart existența istorică reală a insulei precum și cea mai plauzibilă locație a acesteia, dacă a existat vreodată printre numeroasele ruine scufundate descoperite în întreaga lume. Dar chiar și fără dovezi definitive, Atlantida continuă să angajeze imaginația populară ca puține alte mistere arheologice de acolo. O altă descoperire incredibilă sunt pietrele din Valea Morții. În Statele Unite ale Americii se întâlnesc și niște formațiuni mișcătoare, pietrele din Racetrack, Playa, din California. Pe lacul secat și crăpat se mișcă pietre mari, fără vreo explicație logică. Cum s-a aflat de acest loc învăluit în mister, oamenii și s-au regrupat și au inițiat un program de monitorizare 24 din 24 de ore a rocilor mișcătoare. Ce au făcut mai exact? Au pus semne pe 30 de pietre cu o greutate de 25 de kg și mare mirare le-a fost descoperit că 28 dintre ele s-au mișcat. În 7 ani, acestea s-au deplasat și 200 de metri cu viteze de 3,6 km pe oră. Explicația? Condițiile meteo nefavorabile, vântul care le împinge, gheața formată la suprafață sau un fel de mucus lăsat de alge ori seismele din zona. De la Bristol, Anglia și până pe plaja Bondi, în Australia, se aude un zumzet de joasă frecvență. Ciudat este că doar o persoană din 20 poate auzi acest zgomot. Oameni de știință nu știu ce explicați să dea celor care se plâng că sunt deranjați de acestea. Pot fi valurile, zgomoturile industriale sau siuitul în urechi în absența unui zgomot? Nimeni nu știe. Liniile Nazca din desertul Secura din Peru fac și ele parte din acele locuri învăluite în mister. Platoul arid este brăzdat de sute de figuri uriașe care reprezintă păianjeni, maimuțe, pești, balene, lame sau șopârle. UNESCO a declarat patrimoniu mondial și acum intervin cercetătorii care consideră că poporul Nazca a creat aceste simboluri pe o perioadă de 1000 de ani. Formele au fost observate pentru prima dată în anul 1927 de către arheologul Toribio Mejia. Există și câteva teorii legate de linie Nazca. Arheologii presupun că aceste inedite forme sunt de fapt un labirint spiritual sau că foloseau poporul Nazca pentru a ști de unde răsare soarele. Planeta este presărată cu locuri învăluite în mister pentru care cercetătorii nu au nicio explicație și descoperirea următoare de pe muntele Göbekli Tepe la doar 15 km de orașul San Flura, numit pe scurt Urfa, este uluitoare. Aici s-a descoperit un sanctuar ce datează de acum 11.500 de ani, se pare și cel mai vechi din lume descoperit de specialiști. Această așezare era folosită de triburile nomade, dar simbolurile sale rămân un mister nedescifrat. Cam atât a fost și în acest material, sper că ți-a plăcut, nu uita să-mi spui în secția de comentarii ție care ți s-au părut cele mai incredibile descoperiri prezentate în acest clip, chiar sunt curios. Nu uita să te abonezi pentru a fi la curent cu ceea ce urmează să postăm și ca de obicei mult succes în tot ceea ce faci.